Filmez la Craiova plouă, filmez la București plouă, filmez dimineața plouă, filmez seara plouă. Dacă se mai plânge cineva de secetă anul ăsta, nu știu ce să fac. Anul ăsta exagerăm un pic cu fenomenele meteo. N-a venit nici măcar primăvara. Teoretic trebuie să vină vara în curând. Da. Apropo, șapca în cap, Țigara în gură, sunt Luci Popa, hai la autoră. hai la o tură. Da. O mașină frumoasă, dovada că Volkswagen știe să facă mașini, doar că îi se întâmplă ceva. Se întâmplă ceva. Ce se întâmplă? Nu știu cum să zic. Nu mai e pe locul 2 mondial? Stai să filmez așa mașina. Ce? Cine? Volkswagen. Cum nu mai e? Păi mai e? Păi, o fi, nu știu. Cred că e. Cred că e. Problema nu e asta. Problema este că acum avem Seat Leon și Cupra Leon și cu motorizări normale. Înainte Cupra Leon era varianta aia super rapidă. Da. Acum asta e 1.5 TSI. Cam intră un pic în concurență. În conflict chiar. Da. Problema e alta. Am intrat pe configurator la Seat să configurez un Leon. Nu mai e Leon pe configurator astăzi, 4 mai. Poate o să-l repună. În alte țări, motorul ăsta de 1.5 l-au scos. Adică ETSI Mild Hybrid de 150 de cai e doar pe Cupra. Și ăla de 130 e doar pe Seat. Și singurul motor care se suprapune e plug-in hybridul de 204 cai. Și Cupra Leon este unicul care are plug-in hybrid de 245 de cai. Deci 1.0 TSI, mă rog, ETSI, 1.5 TSI, 1.5 TGI pe gaz natural și 2.0 TDI sunt doar pe Seat Leon, știi? Restul motorizărilor sunt doar pe Cupra Leon. Câte modele are Cupra efectiv în producție chiar? Știi? Leon, Da. Born, Tavascan, ăsta e electric, ATK, astea sunt. 4 modele. Oricum, e interesantă filozofia asta de a face un brand nou dintr-o echipare veche. Ține umbrela. Nu, ține să schimb mâna, că eu nu știam de ce nu pot să filmez cu de stânga. Ia, țineți umbrela, Popa, să Gata. te plouă. O țin din nou. Interesantă chestia asta de a face un brand nou. Da, și noi am testat o grămadă de modele de la ei și vreau să spun că m-am îndrăgostit de micuța compactă care e un Golf, e un MQB Evo, un Golf făcut pe... Da, știi ce e de fapt Cupra? E exact Volkswagenul care lipsea. Care Ăla lipsea. Mega de impact, cu un impact vizual uriaș. Avem Și cu un preț pe măsură. acceptabil. Nu te poți duce, nu se apropie de modele premium ale Nu. Dar, adică la bandă compactă, ai o mașină foarte frumoasă. Și s-ar putea să muște din clienții, nu ai atât ai Seatului cât ai lui Golf. Da, Golful oricum care se duce în jos. Păi cu atâția concurenți. Știi de ce cred eu că au făcut Cupra Leonul și cu motorizările astea mai normale așa, adică 190 de cai benzină? Ca să promoveze mai mult brandul. Ca să promoveze mai mult brandul, pentru că s-au vândut atâtea multe Formentoruri, încât s-au gândit că, hai să o facem și pe asta să fie sportivă. E o mașină care, de desubt, dacă te pricepi puțin la mașini, știi că de desubt este tot ce are Volkswagen, iar la exterior și la interior, partea de ce vezi și ce atingi, este ceva nou. Și atunci ți-o cumperi. Există totuși o diferență. Când era Seat Leon cu motorizarea asta, avea punte pe spate. Acum că au pus Cupra, e tot punte pe spate. Nu au pus independentă pe spate, dar la Golf... La toate variantele de putere? Nu la toate variantele de aici. putere. La alea super puternice, evident că ai independentă pe spate, știi? Știi ce aș critica eu? Uite cât de agresive sunt bările față și bările spate și nu are praguri. Da. Ar fi mers și niște praguri tot din segmentul ăsta, tot din tipul ăsta super aerodinamice, așa și agresive, știi? Eu nu... Adică n-am simțit nevoia de niște praguri, într-adevăr. Deci, doar ca să le vezi, că în mers nu-ți folosesc la nimic. Grila e nouă, da, grila e cea de Cupra, nu e cea de Seat, cu emblema, da, și cu imitația de fibră de carbon din spate. Bara față e mult mai agresivă. Observăm că avem și ceață LED. Ia și fii atent aici. Cât că ai umbrele, să mă joc eu la lumini, nu? Și fii atent aici, o noutate atât pe Formentor și cât și pe Leon. Acum, din 2023, au introdus Matrix LED-uri pe Leon și pe Formentor. Înainte nu erau. Hop. Bun, domnule Popa, da? Deci, ia vezi. LED și avem și lumini. O să încerc eu să arăt, dacă nu mai plouă, o să încerc să arăt și luminile noaptea. Fază lungă, ceață, totuși și semnalizările. Ia să te duci și în spate. Mă duc și în spate. Semnalizări în oglindă. Gri la Cupra. Jantele sunt de Cupra de 18 și semnalizările dinamice cu banda LED. Hai că s-a oprit ploaia pentru câteva secunde la 12 noaptea și pot să vă arăt și luminile. Ia, hai să începem cu spatele.
Fabulos, tati, fabulos. Când o închizi, se închide normal. Evident, avem luminile de curtoazie, care trebuie să pornească acum după ce se depliază oglinzile cu Cupra. Și luminile, nici mașina un pic prăfuită, luminile, noile Matrix LED care se regăsesc pe Cupra Leon și pe Cupra Formentor. Cred că și pe Seat Leon. Asta e fază scurtă, da? Evident că după ce o deschizi de mai multe ori, nu se mai... Și cam așa e interiorul cu luminile ambientale. Acum sunt cu portocaliu pentru că e ușa deschisă, dar după ce pui contactul se fac mov. Oricum, spatele e cel care face toți banii. Literalmente toți banii. Păcat că după ce faci asta de multe ori, nu mai vrea să mai facă jocul ăsta. Când tu vrei să te joci, să arăți luminile la toată lumea, săraca mașină nu mai vrea. Adevărul este că, deși mașina asta are doar 150 de cai putere, deci când zic doar, zic la mișto pentru că mașina chiar e rapidă, ceață LED, semnalizări dinamice, faptul că are difuzorul ăsta roșu, gurile de evacuare false și evacuarea care e ascunsă în spate, o fac să pară rapidă, adică nu prea se pune lumea cu tine crezând că este o Cupra rapidă. Și când spun că nu e rapidă, e rapidă, face 100 în 8,7 secunde, diferențial electronic e fix ăla de la Volkswagen pe față, praguri cu Cupra, hai să arătăm repede. Nu trebuia decât să plouă. Altceva aveam de toate. Da. Să mă urc un pic în spate. Hai, urcă-te în spate, e poziția ta la volan făcută. Da. Așa. Să știi că îți zic o diferență între Golf și Leon. 10 cm în plus la lungime. La care dintre ele? La Leon. Da, da, vezi tu, ai Dar și la scaunele. spațiu interior e cam la fel. E cam la fel. Ai scaunele Sharp, poți să nu le ai, poți să ai alte scaune, știi? Exact, s-ar putea cu scaunele standard Da. să ai mai mult. Dar nu e loc de compact. Într-adevăr, Skoda o bate, să zicem, la spațiu în spate. Da. Dar nu ți-o iei pe asta ca să nu ții Skoda sau invers, știi? Da. Au caractere total diferite, Exact. adică poți să iei motorul ăsta pe absolut toate. Dar uite-te o chestie, e o piele de calitate, să știi. Da, astea scaunele de pe Cuprele alea scumpe și sunt ergoconforturi, nu sunt Într-adevăr, aici, da. aici e clar că nu poți să ai același plastic ca în Volkswagen sau ca în Audi. Dar stai că și în Golf 8 e tot la fel. Acum. A, da? Da. O să-ți aduc și un Golf 8 în Știi sfârșit. că e singura mașină de la Volkswagen, nu m-am urcat și eu în ea. Nici măcar nu m-am Golf urcat. 8, eu m-am urcat, am și condus vreo Eu două. tu ești tu, ce să-ți fac? Am condus una cu volan pe dreapta și una cu volan pe stânga. Atât de rare sunt cu volan pe stânga încât am trebuit să conduc una cu volan pe dreapta. Știi, și s-a dus. Acum e pe locul 14 la vânzări Golful, nu mai e ce a fost odată. Numai pentru că are foarte mulți concurenți. Și într-adevăr, asta e o mașină de nișă. Adică, ok, îți iei Seat Leon dacă vrei ceva mai ieftin. Asta, cum o vezi aici, dotată e 35.000. Știi? Zi-mi de spațiu, deci Spațiu decent. spațiu decent. Știi ce? Ok, la cap este. Adică pentru statura mea nu voi sta cocoșat. Știi, pot să stau. Uite. Deci pot să stau lăbărțat așa sau Da. cum aș vrea să stau. Văzuși care două cârlige? Toate au așa. Toate au așa, știu, dar nu mă așteptam la asta, care e cu caracter sportiv. Mă rog, da. Unul e ca să pui umăraș, știi? Să pui haină pe umăraș, iar altul să pui bluză, așa, știi, în Uite, Polo și Ibiza nu mai au mânere deloc. Știi? Cotier ai? Bineînțeles. Bien sûr. Ia cu cap 3 holdere. 3 cup holdere și, mai ai și mâneri de intrat în portbagaj. Da, pentru, Da. cum se spune, pentru acordeon. Nu, pentru schiuri. Ce pui în spate? Schiurile, nu? Schiurile, așa da. pentru toată mașina. Altă chestie, airbag central, ca să nu te lovești cu pasagerul. Uite, se și vede emblema acolo. Asta e o chestie foarte bună care nu a apărut de prea mulți ani Da, și nu cam a toți ar trebui să o implementeze la fel ca și lateralele. Ai văzut că și Subaru ăla Outback de l-am testat noi, el avea. Da. Popa, să ne mutăm în față. Hai să portbagajul repede. Tu la volan mai bine. Bine, dar portbagajul repede. Portbagajul. Hai că O ne facem chestie flash. pe care am observat-o, iar filmez cu stânga și nu pot să... Nu e electric. Ar fi fost culme. Dar volumul e fix ca la Golf, 380 de litri, dar uite ce adânc e. Ce adânc e, vezi? E foarte adânc. Ai și o podea falsă acolo care îți mai pui diverse lucruri, dar e destul de adânc pentru 380 de litri, e bine compartimentat, adică poți să pui un troller mare și tot să mai rămână loc până aici, într-adevăr. Cred că e pe verticală între două trollere, să știi. Da, dar bine, depinde cât de măricele sunt. Deci 380 de litri portbagaj, exact cât al unui Golf.
Of, păcat de ploaia asta, bă. Dar să știi că arată foarte frumos în așa udă, cu apă pe ea. Arată Adică e o foarte mașină mișto. care arată bine. Și fii atent aici. N-am prea văzut multe hatchback-uri care să mai aibă după lunetă o prelungire, știi? De obicei se termină brusc. Se continuă, vezi? Are un fel de mini eleron, așa, un fel de cur. Dar vezi că n-ai închis portbagajul. Zici? Da. Mă îndoiesc. L-am închis. Și încă o chestie. Vezi asta? Antena. Da. E aceeași antenă care se pune pe Skoda Octavia. Ar fi fost culmea să aibă alta. Uite și spatele, și difuzorul ăsta. Vezi, asta e o mașină care are difuzor fals, ca multe mașini moderne. Dar vezi, nu e negru. Parcă, deci e atât de bine realizat încât trebuie să te uiți de aproape să-ți dai seama că nu e fals. Că nu e fals, da. Da, ar fi mers unul Că nu real. e real, mă. Că nu e real. Că nu e real, da. Ar fi mers real totuși, da. Și deschide și asta. Aici, Da. aici ce se bagă? Banzan. Oh, da. Și scrie în română, fără plumb. Și evident, deși Cupra Leon nu poți să-l iei niciodată diesel, da, pentru că la PSA-ul Leon poți să-l iei decupajul, da. Are asta de alb. Da, asta fiind că e aceeași mașină, știi? Dar eu i-am întrebat pe cei de la Seat și de la Cupra, mi-au spus că nu e nicio diferență tehnică între Seat Leon și Cupra Leon. Știi? Deci practic astea normale. Nu mă refer la alea puternice, știi? Nu e nicio diferență tehnică, pur și simplu e doar estetic și Cupra Leon este o versiune mai sportivă a lui Seat Leon FR, care e o chipare acum, știi? Hai să ne plimbăm cu ea, că ne facem flash. Hai, și povestim că îmi dă telefonul încoace, strânge umbrela și treci la volan. Mai te vezi cu Volkswagen-urile. Stai că vreau să văd ceva rapid. Ia, popa, uite-te. Da, mă, fii atent aici, că acum mi-am dat seama. Pe Leon, pe Seat Leon, scrie Seat Leon. Așa. Stai puțin, că aveam o cartelă de altă mașină. Aici nu scrie Leon, scrie doar Cupra. Știi? Adică nu scrie Cupra Leon, scrie doar Cupra. Ai emblema Cupra și scrisul Cupra, pe când acolo ai Seat și Leon. Nu pornește fără picior pe frână, nu? Nu pornește fără picior pe frână, evident, prin automată, DSG. Și încă o chestie, ai memorie la scaun. Bă, deci, eu efectiv m-am uitat, am văzut că are set 1, 2, 3 și nu mi-am dat seama că are memorie la scaun. Și îți mai spun o chestie, eu aseară când am ieșit din mașină și am ajuns acasă, stai să-mi fac centura. Când am ajuns acasă, mi-am dat scaunul la maximum în spate. În momentul în care am intrat astăzi în mașină, tot cu scaunul dat la maximum în spate, m-am urcat în mașină și mașina și-a pus în poziția mea de condus, deși nu setase memoria. Ultima memorie, da, mișto. Da. Oricum, ergonomia interioară e la ea acasă aici, loc pentru toată lumea. Eu am dat scaunul mult în spate, ca să avem perspectivă mai bună de filmat. E clar. Uite, foarte interesant muchile astea care se regăsesc și la interior, de pe exteriorul mașinii. Da. Și încă o chestie care am văzut la foarte multe Seat-uri de-a lungul timpului, textura de pe bord. Este implementată și în modelul ăsta nou. Observi? Da, adică și la Formentor. Ai un bord din ăsta care nu seamănă cu alte mașini. Păcat că, bine, probabil că să facă și pe uși ar fi ridicat costul mașinii, dar merita pusă textura asta și pe fețele de uși. Da, și pe Leonurile Cupra, pe lângă volanul de Cupra, ai tot ce înseamnă aceste elemente de culoarea Cupra. Unde mă duci în Colombo? Mă duc să-mi iau și o doză de cola, că îmi plouă în ea. Și o să am cola de McDonald's, diluată. Bă, ce zi! Deci nu mai suport ploaia, pe bune, o să rămânem fără pâine dacă mai plouă așa mult, că nu mai avem ce să filmăm și când să filmăm. Da, bă, tu ai mers cu ea. Cum ți se pare poziția la volan? Că mie, deci pentru mine e ideală. Nu vreau iar să intru prea mult, să spun prea multe despre aceste mașini. Știi că haterii mei nu. sunt prezenți pe canalul tău pentru că tu nu-i blochezi. Sau nici măcar nu le ștergi comentariile. Le șterg. Acum mașina asta, ca majoritatea modelelor făcute de acest producător de Volkswagen, au cea mai bună ergonomie interioară. Nu există, încă eu nu m-am urcat într-o mașină care să-i bată. Simplu. Că nu ești la nivel premium, nu este premium. Dar e la ceva distanță față de mulți alții. Da. Însă, de exemplu, aici putem critica chestia asta, că e mult prea minimalistă prezența doar acestei tablete, fără niciun fel de buton. Scaune încălzite. Dacă vrei în climă te duci aici, clima să se ducă peste tot. Dar de ce porni și ACU? Pentru că să nu se abulească geamurile. Așa, cum vrei tu. Mergeau câteva butonele, măcar climă în față, climă în spate, iClimate, să le spui tu ce vrei, încălzire la picioare, Air Care, purificare aer. Dă-i pe el, așa. Așa, sunt curios de ce nu era la Born, la aia electrică, dacă activezi și Air Care, îți scade autonomia cu 1 km. La asta nu se întâmplă nimic. La asta nu se întâmplă nimic, da. Lasă-l activ. Așa,
navigația mașinii, Virtual mașinii. cockpit-ul, bineînțeles. Da, care are, uite, câte are astea opțiuni de... Deci ai 1100 de versiuni. Dar mie îmi place la clasic cu cercurile. Da, Uite, și asta e pentru ăsta e că e frumos, dar mie îmi place asta, asta. exact, pentru că îți amintește de o mașină clasică. De adevăr, poziția la volan, vreau să spun că este... Deci am lăudat-o pe aia din Formentor și asta fiind mai joasă și fiind de aceeași platformă și în principiu un Formentor e o cupră din asta mai, cum zice, mai joasă. Nu. Formentorul e un Leon mai mare. Sunt curios dacă o să facă vreodată Seat Formentor. Deci mie mi s-a părut asta foarte agilă, foarte agilă. E mega agilă. Deci e Stai mega să agilă. vezi pe ploaie acum cum e. Nu Are vreau să o văd, anvelope- adică vreau să o văd, dar vreau să... Da. Nu vreau să o văd. Și acum noi mergem în regim de 2 cilindri. Apropo, da, am văzut și chestia asta, că dezactivează, că e mers în gol. Mers în gol, asta odată, uite, mers în gol e acum. Mers în gol. Simplu ca bună ziua. Și dacă ești în sarcină parțială, 5.2. Ăsta e motivul pentru care eu am venit de la București la Craiova cu consum de 5.2. Și asta este motivul pentru care un motor pe benzină poate scoate consum ca unul pe motorină. Plus- Oprindu-i pistoanele. Da, și mild hybrid pe 48 de volt și o baterie mică și un DSG din ăsta ceva mai bun cu 7 trepte DQ381 mai eficient, care la motorul ăsta, spre deosebire de altele, nu subturează motorul atât de mult. Deci la motorul de 1 litru subturează mai mult. Uite tirul. Moduri de rulare, Au evident. terminat podul. Nu Au cred. făcut cu 4 benzi. Nu, că nu e 1 aprilie, e 1 mai. A trecut și 1 mai. Trecut de 1 mai. Avem și volan încălzit, dar trebuie să te duci la... Deci, Ai buton pe volan pentru el. unde? Da. Mă crezi că eu nu știam. E ca la toate acolo. Eu cred că intram la climă Și dădeai din el. și dădeam de aici. Știi ce nu înțeleg? Pui multe butoane pe volan. Da. Ok, destul de mici totuși. Da. Bă, și niciun buton aici. Da, dar bine că n-am mai pus butoanele cu feedback haptic ca la... Alea bine că s-au desfințat, exact. Și încă o chestie. Ai atâtea butoane, da? Uite, poți să schimbi informația din stânga, din centru, de peste tot, să umbli prin meniuri, ai view, să schimbi tot layout-ul, ai comenzi vocale, volan încălzit, volum, pilot automat, da? Cu creștere viteză cu 1, creștere viteză cu 10, distanță, să țină banda. Băi, nu am găsit aici buton. Fără rost. Nu am găsit aici buton de telefon. Să răspunzi tu la un telefon sau să închizi. Nu, ăla e comanda vocală. Dar dacă te sună cineva și vrei Din să ok răspunzi când te sună cineva. zici tu, și cum închizi? Trebuie să Că tot... din ok răspunzi că ți apare în bord. Da. Da. Dar Fii cum atent să nu închizi? se bage vreunul pe contact. Vorbeam cu mama și mama nu închide telefonul când zice pa și lasă telefonul, știi? Crede Și că... ce au zis? Îl dezmoștenim. Nu. Deci copilul ăsta nu mai trebuie să nu mai merită nimic. De când a ajuns vedetă și se crede și mai mare vedetă, trebuie dezmoștenit. Așa. Vezi, e gata. Și e gata, mă. Podul, uite, nu-ți place cum a ieșit? E gata, terminat. Da. Uite, câte gunoaie, mai multe gunoaie pe pod decât muncitori. Bă, săraci de uite, lucrează și pe ploaie. Da? Adevărul e că nu e vina lor, știi? Dar astea sunt lucrări de Uite cu reabilitare. fire electrice pe ploaie asta și ne uite tripla plouă, triplă! Bă! Da, mă, da, eu am înțeles de la cineva că astea sunt Anti ce? anti-apă. Bă, popa, eu n-am înțeles că știi tu cum e cu curentul și cu apa. Hai că e gata, e Pilotul aproape automat merge bine. Și ce am observat, dacă stai mult în trafic blocat, Cum ai stat tu astăzi? da, cum am stat eu astăzi și cum am stat și ieri în București, dacă nu stai foarte mult, mașina pleacă singură. De la... Serios? Da. Unde? Se oprește mașina din față, Așa. cu pilotul, se oprește mașina, se oprește motorul, după aceea dacă nu stai mult pornește, motorul pleacă mașina. Dar dacă stai mult și tu după aia, nu știu, să zicem că te uiți prin asta sau nu e bine să stai pe telefon, dar unii mai stau pe telefon la semafor când stau blocați în trafic. Ei, în momentul în care pleacă mașina din față, motorul se oprește, face vum, știi? Ceva gen, du-te bă, ca bune? să dai tu resume, da. Adică multe chestii din astea drăguțe, dar uite o chestie șocantă, absolut șocantă, nu ai centuri reglabile pe înălțime la Leon. Asta e. Asta e, da. Nu ai la BMW, mă rog. Nici la Porsche. Deci, De-aia fie de ce mai e disponibilă cu cutie manuală? Seatul Leon, da, Cupra Leon nu. Bine că mai e măcar Seatul Leon. Și mai sunt motorizările alea pe gaz natural comprimat. Știi? Exclus. Alea niște... Bă, mi-ar plăcea să... Păi și ce unde alimentezi? La pedale? E la București o stație. Bă, una singură. E o soluție care e de mulți ani prezentă, dar nu s-a răspândit în lumea auto. Dar hai să spun ceva. Îmi spunea cineva
că bagă, deci e vreo 7, de vreo 8 lei ceva kilogramul de CNG. Și spunea cineva că are o mașină din asta și, nu știu, fură de la și dracu de butelie și bagă cu 4 lei sau ceva, știi? Și atât. Popa. În lumea auto tot ce este ok se răspândește. Uite-te la Tesla. Ce nu e ok rămâne neok. Uite-te la Honda. Lasă-mă că și Honda face mașini bune. Da. Uite Leon, pe taxi. A făcut. Să nu mai țin pasul cu prezentul. Sunt puțini producători în prezent care se adaptează foarte repede și se adaptează din mers la ce cere piața și și la direcția asta spre care mergem. Și sunt producători care au rămas efectiv în urmă. Mitsubishi e Renault acum. De ce trebuie să o omori? Dar nu omor. Nu, da, ai dreptate. 1.5. Ce mă? Este foarte ud pe jos și aici s-ar putea să fie pământ pe carosabil pentru că se lucrează și pe aici. Că nu, merg mai încet decât de obicei. Da. Ui. Dar mașina chiar stă. E un pic rigidă, pentru că e varianta Bă, Cupra. lasă mai încet totuși, popa. Da, o las, dar mașina chiar stă, fără mișto, chiar Știu că stă, că e un Volkswagen. are cuplu. Ăsta e motor de cuplu, culmea, nu e de Cât ai pe putere. oră pe ploaia asta, potolește-te. Are cuplu, trage de stinge. Unul din motoarele mișto de la Volkswagen și economice. A mers și cu Arona și aia era super economică. Dar e fabulos cum se mișcă mașina asta cu motorișca asta. Deci cu mașina următoare nu merge așa. Da, de Aia acord. merg eu Da, și merg încet. Păi da, dar aia are 500 de cai, adică Păi, potolește-te, că uite-te asta cu 150 de cai, ce lasă-o mai ce încet. fuge. Și de ce o percepe așa? Pentru că e foarte light și vezi, e handling, light, ia uite, wow. Are sub 1400 de Păi kg la exact. gol. Asta E- odată. Raport putere pe greutate, un raport de 200 de cai, de fapt. Păi uite-te cum se mișcă. Se mișcă foarte bine și, bă, subvirează târziu, anvelopele au aderență. Bridgestone, apropo. Mult mai bine decât Formentorul cu aceleași jante. Cu aceleași anvelope, scuze. Uite pisica. Nu călca, nu? Nu, cred că nu. Nu. Bă, dar și ele ce aleargă, mă, așa. Apropo, mașinile am pe Bridgestone, care sunt foarte bune. Da. Sunt, să știi. Am venit cu ea de la București pe curbe, nu... Deci nu venea să cred cât de bine stătea mașina pe trasă, cu corecturi minime și cum pe drumurile în urcare, că eu nu fac depășiri în linie dreaptă, eu fac depășiri pe curbe. Da. Și pe a doua bandă, ăștia stau pe prima bandă și viteza cu care treceam pe lângă ei, nu venea să cred. În schimb, motorul la turații înalte, chiar dacă se aude, nu e cel mai rafinat motor la turații înalte. Asta am văzut și pe Seat Leon, și pe Cupra Leon, și pe orice altă mașină. E un pic zgomotos și un pic parcă se chinuie. Dă impresia că se chinuie, știi? În linie discontinuă. Uite, vezi, e un pic rigidă. Dar se duce fără... Vezi că poți să ai apă pe carosabilul ăsta, pe jumate din el. Da, și să mă trag într-o parte. Păi Da. exact, așa că lasă-o mai încet. Trebuie să arătăm și ce poate mașina. Nu în episodul ăsta, da? Ce mașina merge beton, ce vorbești, povești. N-ai ce să arăți mai mult de atât. Scaunele te țin bine. Nu știu cât de confortabil stai tu în ele fiind atât de sportive, da? Stai. Stai, Deci stai. Efectiv e o plăcere mașina asta, o plăcere. Ia, fă mie plăcerea și oprește aici și dă-te jos. Hai. Gata. Gata cu eschibițile. Că plouă. Da, de fapt, nu. Hai să facem altceva. Hai, mergi totul, că nu mă mai dau jos să mă uit. Bine. Volanul încălzit încălzește tare, scaunele încălzite încălzesc tare. Și dacă vrei să treci din nou pe... Dar chiar modelul de condus ai? Da, păi eu trecui pe sport. Ai confort normal și... Nu, confort, sport și individual. Aha. Ce facem aici? Mă bagi la iarbă verde? Unde mă bagi? Dacă n-am loc să întorc N-ai loc să întorci cu mașina asta? Uite loc aici, lângă acest frumos Arteon. Arteon. Apropo, cu toate că mașina asta este construită, da, pe MQB Evo, aceeași platformă cu Golf dimensiuni similare, are și diametru de bracaj ceva mai bun decât Golful. Și uite o chestie, în parcarea asta care e cu pietre, e liniște în ea. Da. Deci se aude Cu jante ploaia. pe 18, da, se aude ploaia. Și hai să o trecem și pe manual. Doamne, Confort. pe confort, da. Pe confort cu cutia în drive. Interesant este că n-ai eco, știi? Adică toate funcțiile eco, coasting-ul, Sunt alte modele. sunt pe confort, Ah. știi? Adică are toate funcții, fiind 1.5 TSI Evo ăsta, cu dezactivare de cilindri, cu mild hybrid, cu coasting, cu mers în gol, cu așa, numai lumina ambientală, O, culori frumos. da.
Apropo, ghici unde e blind spot-ul la asta, avertizorul de unghi mori? Aici. În dungile astea, da. Mi s-a părut o chestie mega wow, adică Da. chiar dacă nu te uiți focusat pe oglindă, îți va sări în ochi Da. galbenul ăsta care se aprinde în luminile ambientale că ai mașină. Că ce e bine, e bine. Și mai e o chestie. Și dacă stai cu mașina oprită și vine mașină, Ți arată. îți arată în Ca unghiul să nu mort. cobori, exact. Ca să nu cobori. Bine, dar... Na, oglinzile puteau fi un pic mai mari, dar vizibilitatea nu e rea. Astea sunt cu senzori de proximitate, nu trebuie să le atingi. Toate MQB Evo-urile au chestia asta, inclusiv Caddy. Da, tu știi de ce îmi plac mie această marcă atât de mult? Pentru că încă din anii 90 mașinile acestui producător au început să fie dezvoltate în jurul omului. Și Da. chestiile astea de care ai nevoie vor fi tot timpul acolo. Și cu fiecare generație ele evoluează. La modelele vechi încă aveai butoane fizice. Acum ai tactil, adică ai lucrurile din prezent transpuse într-o mașină. Gândește că sunt mașini în 2023 care au niște butoane oribile la plafonieră și astea sunt niște lucruri de care tu te lovești tot timpul în utilizarea mașinii. Sau te lovești des. Dar acum depinde și de preferințe. Știi că poți să zici că alea sunt mai fiabile. Știi, decât să pună un senzor. Povești artistice. Depinde. Padelele, deci pe cât e volanul ăsta de mișto, da, cu decupaje, cu piele perforată, subțirel, să-l ții bine. Dacă puneau și ei padelele un pic mai spre mine, un pic, nu mult, știi? Și scaunele te țin bine, și reglajele la Lasă scaun. mai încet Mă, popa. că n-am nimic, n-am viteză. Și mașina stă oricum, adică nu... Am realizat acest lucru. Da, trecem peste faptul că mașina stă bine, da? Da. Ia hai să punem individual. Setări lumini, setări interioare, infotainment, tutorial, dacă nu te înțelegi, setări exterioare, lumini confort, știi? Ai văzut că nu e un Seat Follow în me culoarea home. mașinii, e un Seat gri acolo, Da, da, o da. Cupra gri. O Cupra gri, da, aia e culoarea lor, știi, de bază. Dar și e Cupra VZ-ul ăla sportiv, cum îți dai seama că n-are faruri de ceață, Da. știi? Plus jantele, plus așa. Adică e varianta sportivă, au lăsat totuși VZ-ul în ăsta. Deci, asta chiar e mașină de tineri, fără cea mai mică discuție. Asta e o mașină pentru niște persoane fresh și tinere și dinamice, care nu vor mașini neapărat premium. Deci, bă, deci eu știu că eu am o Ibiza și am breloc cu Cupra și șapcă cu Cupra, dar mie chiar îmi place mașina asta. Bă, sincer, îmi place mie. Și culoarea se numește Asum. Desire Red, adică dorință roșu. Câte culori sunt? Nu știu. Că sunt, oricum la Cupra sunt altă paletă de culori decât... culori, da. Bă, nu știu, dar sunt. Așa. Apple CarPlay, wireless sau cu fir. Eu prefer cu fir, pentru că dacă vrei să... Eu prefer fără. Fără fir. Fără CarPlay, da. Așa. Fără CarPlay au pus Cupra aici, nu Seat. Apropo, nu poți să vezi. Ba, poți să vezi doar cine ți-a, dar nu poți să le citești. Credeam că ai de la Drăgotescu ceva. Nu. Am de la 355. Îmi spune că... E telefonul blocat. 355, sent salad. Te informum ca I consumet resursul de internet national disponibil în oferta ta Orange. Afla informatii despre beneficial, inclus în opțiunea. Ta accent service. Dăm puțin telefonul meu din ușă. Că vreau să facem un experiment. Ia. Ce număr ai pe ăsta? Care din... 54. Ia uite-mă cum a și venit. Ia uite cum are trecut în telefon. Dar cum vrei să te ia? Pe te-am trecut Luci Popa. Ia. Automaster chef sent popa. Can dio pizza. Would you like to reply? Dă-i reply. Yes! What do you want to say to Automaster chef? Tomorrow! It says, tomorrow. Send it? Send. Done. Da, Popa, dacă îmi spui tu mâine, Da, la tine mâine nu știi care mâine mai e. da. Ia calcul, hai. Stă. Are Păi, diferențialul electronic pe față. Da, dacă tot, hai să o trecem pe sport chiar. Că... Lasă-o pe... Uite-te ce apă e pe marginea drumului, uite-te. Da. Că nu e un Adevărul drum e că făcut cum trebuie. Sunt și roaie. Adevărul aici e că sunt și roaie. Bă, lasă-o mai încet, Mă, nebunule. că asta e încet. Asta e încet. 60 la oră e tare. Bă, Popa, mă disper cu mașinile ăștia ale tale, zici că nu e sănătos. Uite-te ce apă e pe jos, uite-te cum curg și roaiele, uite, ai văzut cum e aici?
Da, dar uite ce bine stă mașina. Păi văd că stă bine, dar totuși trebuie să ne... Uite, vezi? Uite aici. Ai văzut? Da, am văzut. Da, și mașina Asta nu e o traversare, apa ar trebui să se ducă în șanț, nu să-ți vină pe pe carosabil. carosabil, da. Că te faci praf cu așa ceva. Da, da, nu am exagerat, adică n-am exagerat cu absolut nimic. E efectiv mersul cum aș merge eu pe curbele astea în mod normal. Și de drumurile din România care nu sunt chiar atât de cum ar trebui să fie. Înțelegi? Da, Știi că pe aici s-a făcut un E46 praf pe o ploaie, ți-aduce aminte? da, cu noi. De ce s-a întâmplat? Pentru că a prins apă pe carosabil. A avut anvelope viteză, proaste. nu Viteză. contează, a avut viteză și apă care stă. Și dacă ai prins pe jumătate de mașină apă, te dai peste cap cu orice mașină. Peste cap. O faci răsucești, praf. da. Exact, cu orice mașină. Da, Indiferent cât de bun ar fi ea sau cât de bun ar fi anvelopele. Noi mergem acum sub limita Adică de între viteză niște legală. anvelope țiplă și o suspensie foarte bună stare. Îți dă un maxim 10-15 km în plus față de una. Bă, e mult 10 E mult, asta vreau, adică nu ai așa de mult să zici, doamne, da, domne, am totul pe mașină nouă, mă duc cu 200 pe ploaie. Nu e așa. Nu. De ce pe autostrăzi viteza trebuie redusă la 80 la la oră? 80 când la oră plouă? pe ploaie. Păi- Spune de ce, pentru că pe ploaie la 130 la oră, contactul anvelopelor cu tuturor celor 4 anvelope cu Cele asfaltul e din atâta. față, în primul E rând, atât, că e o cele palmă. din spate calcă pe urmele celor din față, adică Da, vor avea apa un pic evacuată, dar fața... Dar să știi că, uite, mașina asta, chiar dacă are un comportament sportiv și e reglat un pic sporty, e mișto să mergi și cu ea așa light. Da. Vezi? Da. Uite, e liniște în ea. Se aude ploaia pe parbriz, atât. asta cred că e ecranul de 10 inch, nu știu dacă e la de 12. Da, ce rezoluție are și cât de bine se vede. Da, este. Are și scurtături, dar are și... Dacă era să ratez. Mai mi-a arătat. Ia uite, bă, Zafira cu cauciuc pe ea. De tir, Fai de tractor. Eu cred că asta merge doar când stai pe loc. Nu? A, uite. Doar pe loc? Da. Și în mers de ce nu? Nu știu. Ca să nu stai să faci așa când conduci. Trebuie puse câteva butoane fizice. Da, e ceva. Oricum îmi place că ai scurtături dacă vrei Deci a trecut climă o sau Zafira cu încălzire. un cauciuc pe ea și acum trece un Cielo cu Sârme. Gard de sârmă. plasă de Buzău. Hai. Hai. Du-mă înapoi. Măi, tramvai. Nu avem BMW astăzi. Autohold, frână de parcare, schimbătorul este aici, cheia e asta. E o cheie care poate fi de orice, dacă o vezi aici poate fi orice. Skoda, Seat, Volkswagen sau Cupra. Tati, Cupra. Deci la început eu am fost sceptic în ceea ce privește brandul Cupra. Recunosc că am fost sceptic. La ce naiba mai vrei Cupra dacă ai Seat? Dar cumva au reușit să individualizeze marca asta suficient de mult încât să o facă de succes. Și uite, își creează un pic propria identitate. Da. Se depărtează, deși au ADN comun, Da, o grămadă de chestii comune, se depărtează de produsul de bază, știi? da. Chiar că. Deci eu am condus Seat Leon cu motorul ăsta și parcă nu mergea așa frumos. Într-adevăr, aceleași lucruri pe care le-am descoperit, adică motorul zgomotos, sunt turații mari. El e bun pe cuplu, adică, fii atent, 2000, da? 2000 jumate, fii atent. Nu trebuie să o duci în 6000 și urcă, Ce liberați pedala de accelerație. De ce zici? Să faci coasting. Să faci coasting pentru că urmează o coborâre, știi? Ah. Sau dacă le depășești limita de viteză, dacă urmează un giratoriu, știi? Eliberează pedala de accelerație. Îți spune tot felul de indicații din astea eco, așa. Mi-ar fi plăcut o trapă? Nu știu. Plafonul e negru. Dar per total, dacă e să mă întreb pe mine, te urci în Golf 8 și te urci în Cupra, Leon, care sunt cam la aceiași bani, eu zic că n-ai cum ca om normal să-ți iei Golful după ce te urci în asta. Vezi, asta e o chestie curioasă. Au scos atâta derivați din Golful de bază încât moare originalul. Da, serios. Adică ești atras. Bă, vreau practicalitate, îmi iau Skoda. Nu? Vreau ceva sporty, păi pot să-mi iau Seat, pot să-mi iau chiar Cupra. Cupra. Că s-ar putea ca Golful să rămână GTI-ul sau R, cât mai au acum, R32 sau cât mai e? R și atât. R și atât. R și atât. Golf Cu preț foarte mare. au GTI
Au GTE. Vezi de ce ziceam de apă, au văzut? Și Da, au concur văzut. valuri. Au Așa GTE, ceva au- nu ai voie să ai ca administrator de drum, să faci astfel de drumuri, să-ți mute, uite-te Uite și- aici. Păi, Păi dacă vine unul și face așa, păi uite aici când ți-o trece de pe un sens pe altul. da, dar e periculos și pe un sens, pentru că dacă te prinde apa pe partea aia, te bagă în barieră, știi? Dar într-adevăr, na, cu mașina asta parcă nici nu îți dai seama că e apă, știi? Și aici nu mă refer numai la asta, și cu multe mașini mai noi. Dar văzuși că apa cât de bine este izolată, prin care n-aș să nu se simtă sub ea. Opa. Eu am descoperit cu mulți ani în urmă calitățile astea ale acestui brand. Și după ce am început să vi le spun vouă pe YouTube, mi-a sărit în cap. Da. Bă, Deja- niște troace, niște rablă, niște... Nu e chiar așa. Deci, cred că l-ai descoperit prin primul război, al doilea război mondial. Atunci, dacă n-a ieșit picălul. Da. Am o promisiune de Passat B4. 4C. Passat B4. Ah, Dă seama cu tine. cred că. Păi, tu ce ani ești? 92? 91. 91. Pe acolo. Cam pe acolo. Cam pe Sper acolo. că e 92. Da. Pe mine mă fascina când eram copil Volkswagen, că nu știam cum să-l pronunț. Uite, BMW-ul noi după Ce văzuși greu. și văzuși că nu se auzi prea tare Știu. apa asupra. Chiar sunt curios cum o fi cu mașina de 500 de cai. Bă, și să trecem cu ea cu 200 la oră prin apa asta. Nu, nu. Vezi că ăsta, Ia uite, bă, ce spune Sfântul Volkswagen, alias Cupra. Îți Un spune sens roșu. Vezi, era ceva cu pericol, probabil că o văzut pe domnița asta, știi, de-aia ți-o dădu cu roșu, așa, știi? ori așa, ori mașina. Da. Să fii atent la chestii de astea de sar brusc în față. Și mai e o chestie amuzantă pe la pilotul automat, dacă te prinde că nu ești atent, îți face frâna așa, știi? Ceva, trezește-te, mă, știi? Face, bune? da, face, Oh! știi? Trezește-te! Popa, trezește-te, știi? Bine, evident, eu eram atent, doar că făcusem intenționat să văd cum se arată. Și o să încerc, dacă la noapte nu plouă, Așa. ies afară cu mașina și îi fac câteva cadre noaptea cu farurile, cu stopul ăla roșu, așa. Bă, nu știu, deci îmi place la nebunie și mi-a plăcut și Arona. Știu că n-a apărut pe canal, pentru că am filmat-o doar pentru promotor, că n-am avut timp. Dar mi-a plăcut și Arona, și Ateca, și Formentor. Bă, deci ăștia la Cupra și Seat fac ceva bine, fac ceva bine. Și nu înțeleg că au ei imaginea asta, asta e problema. Au imaginea asta de mașină sportivă, rigidă. Și de asta, se zice, lumea se duce către o Fabie, către o Octavie, către un Golf. Și prețul. Da, și prețul, să știi că nu e Bine. o Octavia cu asta și cu Golf undeva pe la același preț. Eu cred că Seatul Leon e mai ieftin că Skoda. Dar, de exemplu, eu ultima Octavia nu mi-aș putea lua cu volanul la în două spițe. Mie îmi place. Du-te, bă, de aici, nu există, avea Skoda 110 aia de avea 100, cât era 100 el sau cum să nu. Da. Nu există așa ceva. Nu poți să pui în 2023 volan în două spițe. Uite, fii atent, că tot stăm la... Resume. Așa, și acum să vedem ce se întâmplă când plecăm de pe loc. Ia pune picioarele jos. Nu, n-am niciun picior pe nicio pedală. Ia să vedem chiar ce se întâmplă când pleacă domnul. Dacă e o porni acum. Da, cred că e pornită. Asta Am prins și Zafira cu cauciucul pe ea. Da, și Cielo cu ACC pregătit de pornire. Bă, Mă anunță. Bam! Da? Și dai pe resume și pleacă singur. Pentru că am stat mai mult timp. Dacă stăteam mai puțin, pleca singură, știi? Aha. Distanța e setată, eu nu mai fac nimic acum decât să stau să mă relaxez. Pe ea relaxează, te coboară aceea și vină pe jos, pe pod așa. Bă, da, știi ce nu înțeleg eu? De ce e gazul așa de ieftin la noi? La Severin e 4,20 lei. Mă întreb pe mine, nu știu. Și mai am un Seat în familie, că socrul meu are Arona, Când te însori? la an. În mai? De ce numai că plouă? Nu știu, vara. Vara? Mă chemi? Da, mă, normal. Vezi că n-am costum. Hai, mă, că te-am văzut cu atâtea costume. Vin în pantaloni scurți. Vino. Dar vezi că prezentăm mașină. Dacă Clar, îți dai seama. Te plimbi eu frumos, mireasă tot. da, o să fac rost de o limuzină ceva. Nu, bă, fră rablă, fră un jaf, ceva, ce limuzină. Ceva frumos, bă. Odată mă însor, bă, și eu, ce dracu. Nu, bă, fră rablă, popa, ceva, un Cielo, un E90 din ăsta, ceva. Ți aduc eu un E90 terminat, Hai, care hai. să se oprească în timpul, să nu ajungi să întârzi cu el. Da. Ne ducem pe 20 de grade, că nu mai pot. Mor de cald. Și uite, acum este simplu ca bună ziua. Deci merge singură. Ține mâine pe volan. Da. A, și nu mai vorbesc că ea acum virează singură, ține banda singură. Uite. Bă, ești nebun, fără marcaje sau cu râsul Fără ăsta cu marcaje. Bă,
Da, sau auto, adevăratele. Bă, fără marcaje, uite acum se uite duce acum, un da. Văzut bariera, știi, să lua după barieră. Fără pic. marcaje. Fără marcaj. Da. Incredibil. E un pilot automat adaptiv foarte bun. Uite, acum frânează singur. Dacă semnalizezi, accelerează. Că Crede că... schimb banda și depășesc, știi? Și oricum, scaunele mi-au plăcut. Am mers 3 ore fără oprire, fără să... Ăsta vinde lemne sau fură? Vinde. Vinde. Vezi că cumperi lemne în forma asta e cea mai mare păcăleală, sparte. De ce? Ocupă un volum mai mare. Deci Și lemnele cum? sparte, tu zici că ți-e mai ușor cu ele, dar cumperi mai puțin lemn decât dacă ți-aduce copacul întreg. Da. Păi și ce faci, mă, să tai tu lemnul, să Păi tai da, tu dacă câștigi la bani. Mă înțelegi? e la kill sau La volum. Ăsta se vinde la metru. la metru? Dar depinde cum, spart sau întreg. Citroen are DS-ul, ăștia au pe Cupra. Ăștia au pe Cupra. Cine a mai inventat... Volvo pe Polestar. Volvo, da, la Polestar e numai electric. Da. Da, Așa. și plug-in hybrid. Da. Și au cineva? Și că și Cupra va deveni electric. Nu, alt producător care a mai scos un sub-brand din ăsta. Care În ultimul timp? Da, În ultimul timp. Genesis? da. La Hyundai? Asta și Dar Genesis. Genesis nu e în Europa. Ba da. Unde? Dar Eu am în văzut Germania. Aia, povești. Așa. Cam astea sunt. Urmează și Renault. Cu ce? Nu, Renault cu Alpine. Are. Alpine din totdeauna al lor. Nu. E dintotdeauna, dar Unul nou creat, așa, știi nou cum? creat, da. Alpinul e brand vechi, readus la viață. Acum cum mă deconspir pe canalul tău, Așa. să-mi scot centura că suntem în parc. Tu uite-te în față, că eu întorc camera, așa că la mizeria asta de iPhone nu poți întoarce camera în timpul filmării decât cu mâna, nu din buton. Ia fi atent, popa. Hai, mă. Vive le Cric! Nu, dar n-am să un tricou care să potrivească cu bluza asta galbenă. De ce îți lași vestă reflectorizantă? Pentru că plouă. Și e și... cum îi zice, mă? E pe motorină, uite, E scrie rezistentă diesel la pe apă, da, mă, da. Ah, ok, deci nu e vestă reflectorizantă, chiar e geacă care e culoarea asta, e culoarea telefonului meu. ea. Da. Bă, dar ce-a crescut vegetația pe aici de când cu ploaie, vezi? Păi, Deci bravo! plouă de o săptămână și totul e verde și totul e mare pe aici. Facem pozele la final când se oprește ploaia. Să nu uităm. Da. Uite ce bipă e de centură și acum mers în gol. Mers în gol. Ia vezi, mă, ce consum scos așa. Trage aici pe la iarbă cu locul verdeaț, așa că e frumos. Având în vedere că și trăsărăm de ea, cât zici? 8 jumate maxim. Hai, eu zic 7,7. Între 8, așa zic eu. Nu, 1,5 ăsta e bunicel pe consum. Este. 7,7 zic eu. 7,9, vezi? Ăsta e. Exact. Da, dar termen lung. 5,9. Da, 49 viteză medie, mers în afară. Mers Și acum în- ce viteză au sărăm? 43, ia vezi. 43. 43, exact. 43. E bine 43. Sunt, da. Domnule, Dar e și dădui, adică și urcare și dădui. la dacă- revedere. Nu ați uitat nimic, ați luat telefonul mobil. Păi avem vreo 4-5 pe aici. Ideea e următoarea. Asta, dacă vrei să mergi efectiv, o ții pe confort, te folosești de toate chichițele, da? Mers în 2 pistoane, mers în gol, mild hybrid, anticipezi traficul și așa mai departe, poți să scoți consumul. Într-adevăr, și mie mi-a scos 7 și ceva, în București 8, știi? Dar în afară, la mers constant, ăsta poate să înlocuiască orice diesel. Fără nicio problemă. Fără nicio, la consumă 4 la 100 la oră. Dă-o în familia ei, că e bună. Și de adevăr, și pe Arona a fost ok. Muștucul de schimbător la rătară. Ia fi atent. Da? Pulsează, da. Pulsează. E fix inimă, știi? Pam, Fii pam. Bine, din cauza că frame rate-ului nu se va sesiza. Știi? Da, poate o să se vadă, poate nu o să se vadă. Uite, avem modelul de în faruri ieșind pe plasticul de la buzunare, același ieșind, da bine, înainte când intri tu în ea, îți arată, sau ar trebui să-ți arate tot același model, cred că e la Seat, nu cred că e la, nu cred că schimbau ei chiar totul. Luminile ambientale sunt ok, seamănă cu ID Light-ul, materialele sunt bune, finisarea e ok, e, într-adevăr, are în anumite zone, are plastice ceva mai tari, dar în principiu le are pe toate. Știi ce n-am observat la mașina asta? N-are priză de 12 V în spate, care doar în cotieră, ia încoa. Da, are doar în cotieră. N-are priză de 12 V în spate, în portbagaj, știi? Mă rog, nu că ar fi asta o problemă. Și camera
Ia mă, ia, stai că n-a arătat în camera. Ia, mă, ia. Și opțiunea de cameră de marșarier. Da, uite, vezi, se murdărește. Fii atent, fii atent, fii atent. Păsărica. Se sperie. Se duce la, uite, indicații dinamice. Da? Și cameră wide. N-are 360, are doar cameră spate. Dar vezi, se murdărește, se udă puțin. Gata. Vă mulțumim pentru atenție. Acesta a fost Cupra Leon. Îmi pare rău că plouă, dar n-avem ce să facem, trebuie să ne facem materialele. Bagă popa soare, ce să mai... Vremea nu ține cu noi și nu așteaptă să filmăm noi două mașini. Cam asta este. Temperatura de aici, volumul de aici și vă așteptăm în noi și noi clipuri, cu noi și noi mașini, cu vreme care mai ploioasă. Da. Ne susțineți și voi cum puteți, cu like, share, subscribe dacă vreți. Nu uitați că la 100.000 de kilometri, la 100.000 de abonați, Nu dăm popa. Nu. Tu dai, eu nu dau nimic. dau o mașină. Tu nu dai o pizza. Da, păi strâng banii de mașină să dau. Dăm o mașină, detalii în curând, grupul de Telegram cu abonații în descriere și cam asta e. V-am pupat. Ceau! Și mulțumim lui Mihai că filmează pe ploaie. Dar urmează să filmăm ceva și pentru el. Bye, bye.